Suntem bucuroși, dar poate nu chiar, ținând cont de specificul situației, să vă salutăm aici. Am decis să vă invităm pentru a da citire declarației pe care noi, un grup de reprezentanți ai societății civile, am considerat că este important să o facem, ținând cont de ce se petrece în țară. Exprimându-ne îngrijorarea față de agravarea situației social-politice, în urma scrutinului din 5 aprilie 2009, și fiind preocupați de faptul că interpretările inadecvate ale acestor evenimente servesc de justificare pentru decizii și acțiuni de natură să polarizeze și mai mult societatea, declarăm următoarele. În ziua de 7 aprilie, în centrul Chișinăului, au avut loc manifestări spontane și pașnice, care au fost folosite pentru a mai bine nu avem. Refuz, rezist, sunt anticomunist! Refuz, rezist, sunt anticomunist! Ai grijă, stai în zi, mai înțelegi? Și pleca să mai... Am уже aștept. Care o arestat. Dar unde e Varoanina făcut? El o stricat. Uite, da, atenție. Unde e el?